Mi-a zis popa că pot să urmăresc slujba live pe Facebook săptămâna asta de Paște, că nu mai pot, nu știu, m-a luat o durere așa de picior și a zis că mă duc, dar nu pot să mă duc la biserică. Și noroc cu el că ține asta live. Ia să văd dacă o găsesc. Ia, uite-o și pe asta, iar plecă în vacanță cu bărbatii să... Și copiii lăsă iar cu măsa acasă. Păi ce fel de mamă ești tu? Prăpădit-o. Oh, hai să scriu și eu. Vacanță plăcută. Pupi, pupi. Aoleu, Doamne, ce-am putut să zic? Iartă-mă pentru răutățile astea pe care le scup pe gură. Hai să caut slujba. Lasă distracțiile. Nu te mai uita ce fac alții pe Facebook. Ia uite. Un bărbat din Olta a omorât un câine. Așa-i trebuia. Așa să le faceți la toate jigotiile astea de umblă pe stradă, de umblă prin tomberoane, de sperie copiii. Că m-am săturat. Pe toate să le omorâți. Toate jigotiile. Nu mai trebuie să las Facebook-ul, că scoate ce e mai rău din mine. Deci nu mai, gata, nu vreau să mai văd. Doamne, ferește și apără. Nu mai tac odată din gura asta spurcată. Hai, unde e site-ul ăla? Unde e pagina aia de Facebook cu slujba? Că nu se mai poate. Asta e cumva nora mea scumpă. Nu se poate așa ceva, face de râs neamă. Cum să se posteze așa cu țățelele pe afară? Dar tu nu vezi, mă, fată, mă, că ți-e țățelele pe afară, mă, faci băiatul de râs în lume. Așa de jos am ajuns. La nivelul ăsta am ajuns eu. Să mă facă pe mine de râs o căcăcioasă. Dacă sun eu acum pe băiatul meu să-i spun, nu merită să facă parte din familia noastră. Cred că trebuie să las tableta, să mă îmbrac dracului și să mă duc la biserică. Că poate măcar acolo, în casa Domnului, o să tac dracului din gură și nu o să mai critic și să judec pe nimeni. Filmarea asta este pentru credincioasele, dar și credincioșii care cred că dacă aprinzi 50.000 de lumânări prin casă sau dacă lipești 50.000 de icoane prin casă sau dacă mergi la biserică în fiecare weekend sau că ții post, te face să fii sau să pari un om mai bun. Înseamnă că nu ai înțeles nimic. Cred că este mult mai păcat să-ți ascunzi răutatea asta din tine în spatele credinței. Adică tot anul să vorbești de rău, să faci fapte rele, să judeci, să critici, să îți bagi joc de alți oameni, iar când vin sărbătorile astea religioase, să te cufunzi în credință și în religie și în mai știu eu ce. Asta e mult mai păcat. Dacă ești un om bun, ești un om bun tot anul, toată viața, nu decât în anumite sărbători religioase sau mai știu eu ce. Cu toate astea, vă doresc sărbători de Paște fericite și sper că acest video să vă facă să reflectați mai mult asupra felului în care vă comportați cu alte persoane sau cu animalele sau orice altă ființă din jurul vostru.